No. Slăviți să fie Domnul! Amin! Într-adevăr, în grădina lui Dumnezeu sunt multe flori. Și noi să fim de acolo și să ne ajute Domnul la aceasta. Amin! Și pentru că suntem în săptămâna care Domnul Iisus a intrat în Ierusalim, a suferit și s-a jertfit pentru noi, am găsit de cale ca să citesc ceva interesant. Și la Matei, la capitolul 24, la 23, citesc un cuvânt interesant, la versetul 37. Ierusalime, Ierusalime, care omor pe proroci și ucizi cu pietre pe cei trimiși la tine. De câte ori am vrut să strâng pe copiii tăi cum îi strânge găina puii sub tarit. Și nu m-ai vrut. Și nu mi-ați vrut. Iată că vi se lasă casa pustie. Căci vă spun că de acum încolo nu-ți mai veți vedea până când veți zice binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului. Și la capitolul 24 el dă soarta acestei cetăți pentru care el a plâns. Și spune așa, la ieșirea din templu, pe când mergea, la capitolul 24, versetul 1, la ieșirea din templu, pe când mergea Iisus, ucenicii s-au apropiat de el și ca să arate clădirile templului, ei se lăudau, era un templu frumos. Dar Iisus le-a zis, vedeți voi toate aceste lucruri? Adevărat vă spun că nu va rămâne aici piatră pe piatră care să nu fie dărâmată. Glorie lui Dumnezeu! S-a împlinit vestirea care a dat-o Domnul Iisus? S-a împlinit, frați și surori. A trecut ani și ani după ce el a fost răstignit, se pare că 40 de ani, când Dumnezeu, într-adevăr, a împlinit prorocia pe care Domnul Iisus a făcut-o pentru această cetate. Pentru că sunt păreri îndoielnice că 70, că sunt 40, eu cred mai mult că sunt 40 și vă spun de ce. Pentru că Dumnezeu are numărul acesta 40 foarte sfânt în cărțile Scripturii. 40 de ani a călătorit poporul prin pustie. 40 de ani a fost servirea și de când s-a născut Domnul Iisus până când El a murit și când a fost dărâmat templul. 40 de ani a fost până când Dumnezeu le-a dat intrare poporului Israel în Erihon. A așteptat Dumnezeu și a avut îngăduire și din tot Erihonul s-a întors numai o singură persoană care a ascultat prorocia și a ascultat glasul Domnului și era o curvă. Și Dumnezeu a izbăvit un popor printr-o femeie stricată. De ce? Dumnezeu are planul lui minunat pe care omul nu le poate înțelege, pe care noi nu le putem înțelege în adâncime, ci numai într-o oarecare măsură atât cât ne dă Duhul Sfânt ca să înțelegem. Iată și că trăim pe acest pământ zile din urmă, frați și surori. În două sau trei săptămâni, aproximativ două săptămâni, în România se va face o întrunire foarte mare pe un stadion național de 50.000 de locuri. S-au luptat acești oameni mai bine de 7 ani de zile ca să adune poporul și să aducă o trezire în România, pentru că lucrurile ce se întâmplă în România sunt strigătoare la cer. Frați și surori, sunt 40 de ani de când sunt în America și am văzut această țară care s-a schimbat în totalmente.
Când am ajuns în Texas și nu erau români acolo, eram numai eu și cu fratele meu, am rămas șocat de un lucru deosebit. Duminica, aproape niciun stor nu era deschis. Duminica toți sărbătoreau sabatul sau sărbătorirea zilei lui Dumnezeu și erau în biserici. A trecut ani și acum oamenii nu s-au mulțumit să nu fie deschis duminica. Caută chiar să fie deschis și chiar în ziua de Christmas și în ziua de Thanksgiving. Sărbători care au fost sărbătorite în această țară cu într-un mod deosebit. Într-un mod, pot să zic așa, zelos. Le-a ținut cu o sfințenie. Căci această țară a fost o țară promisă celor care au fost prigoniți în Europa și când au venit aici, au găsit libertate și au găsit să se închine la Dumnezeu și să-și facă rânduielile lor așa cum au dorit ei încă din țara lor de obăște. Dar încet, încet, cel rău a intrat la lucru și a adus otrava și toxicul acesta care distruge această societate și nu numai ca această societate. Această societate a adus purcăciunea pe tot pământul. De aceea au numit-o foarte mulți că este Babilonul cel Mare. Am ascultat în câteva zile trecute de anumite lucrări pe care fratele Dulman le-a spus aici când a fost în America, el a trecut la Domnul acum și unii au păreri despre el într-un fel și alte păreri despre el. Eu am o părere așa cum Dumnezeu mi l-a descoperit că a fost el. Eu am auzit o lucrare prin acest om care s-a împlinit 100% cu un prieten de-al meu. Un prieten foarte bun de-al meu. Și nu vreau să dau mai multe relatări. I-a descoperit Dumnezeu că Dumnezeu intră la lucru și dacă nu se va întoarce, va fi pus pe cărucior și dacă nu se va întoarce nici atunci, Dumnezeu îl va lua prin suferință acasă. Și s-a împlinit 100%. Și tot acest om, care gândesc că Dumnezeu l-a dus în lucrare și a vestit Evanghelia aici în America, în multe biserici americane, a spus clar că vine pedeapsa lui Dumnezeu peste această țară. De ce? Că s-au depărtat de Dumnezeu. Deschideți cu mine, nu departe, ci numai acolo unde spune Apostolul Pavel lui Timotei. La 2 Timotei, la capitolul 3, zice așa: să știți că în zile din urmă vor fi vremuri grele. Și sunt vremuri grele, frați și surori. Nu vă dați seama, poate că nu vă interesează, dar sunt vremuri grele. Căci oamenii vor fi iubitori de sine, băgați de seamă, adică să te placi tu ție însuți, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, hulitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlave, fără dragoste frățească, dragoste firească, neînduplecați, cleveditori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine, vânzători, obraznici, îngânfați, iubitori de mai multe plăceri decât iubitori de Dumnezeu, având doar o formă de evlave, dar tăgăduindu-i puterea. Amen. Frați și surori, n-am citit cu intenție ultimul cuvânt din acest verset, căci este foarte apri. Spune, depărtează-te de acești oameni. Dacă ar fi să ne depărtăm de acești oameni, să știți că ar putea să fie 90% din toată populația care o vedeți în jur,
cu care n-am putea avea nicio relație. Dar se referă la frații credincioși. Nu se referă la frații, nu se referă la oamenii de afară. Că aceștia sunt deja afară, sunt duși, sunt judecați. La Țefania, la capitolul 2, Domnul vorbește prin prorocul acesta și spune cum se va ridica împotriva casei lui Israel, care s-a depărtat de el. Țara aceasta, poporul acesta, locul de unde s-au trimis mii și mii de Biblie, de dracuri credincioase, de broșuri din astea pentru evangelizare, de unde au plecat evangelizatori pe tot pământul, de unde s-a vestit prin televiziune, prin radio și acum prin internet, cuvântul lui Dumnezeu, pe tot pământul, la toate națiile, la toate limbele, aproape la toate limbele de pe acest pământ. Din această țară de unde a curs un delemn nou adevărat, învățătura duhovnicească, prin lucrătorii lui, prin lucrătorii Domnului și s-a dus vestea minunată pe întreg lațul pământului. Această țară s-a întors cu spatele la Dumnezeu. Și credincioșii noștri au devenit lăudăroși, iubitori de sine, fără dragoste firească. I don't love you anymore. I need divorce. Eu nu te mai pot iubi. Mi-am pierdut iubirea. Legământul care eu l-am făcut cu tine și cu Dumnezeu acum 10 ani, 20, 30 de ani, nu are nicio importanță. De ce? Pentru că eu mă iubesc pe mine mai mult și am nevoie ca eu să mă simt bine și eu să fiu happy, eu să fiu fericit. Și I don't care de ce se întâmplă în jurul meu, eu să fiu fericit. De ce se întâmplă lucrul acesta, frați și surori? Din cauza că credința poporului s-a răcit. Și nu mai este dragostea de întâi, cum spune la Apocalipsa. Pentru că și s-ai pierdut dragostea de întâi și ești căldicel, te voi vomita. Că așa e adevărata translatare. Te voi vomita din gura mea. Domnul să ne ajute să ne dea credință. Credința nu este un lucru de joacă. Credința este un dar de la Dumnezeu. Vorbesc de multe ori cu fratele meu pe telefon și ne sfătuim și ne îndemnăm. Și de multe ori avem această întrebare. De ce nu ascultă Dumnezeu rugăciunile credincioșilor? De ce n-am văzut și noi lucrări și nu vedem lucrări? Așa cum s-a vestit și cum a spus că doi sau trei se vor spune în numele meu. Eu voi lucra. De multe ori să știți că cel rău se luptă chiar și cu mintea noastră, chiar și cu sufletul nostru, chiar și în adunările noastre, chiar și în familiile noastre și caută să ne clatine pe temelia pe care Dumnezeu ne-a așezat. Când am ajuns în Texas și când am văzut că nu există un român și era ca așa un fel de disperare. Ce-am făcut eu și cu fratele meu? Cu toate că au fost anumite lipsuri și n-a fost totul chiar pe masă întins la noi, la toți. Ne-am pus și am început să ne rugăm. Și ne-am rugat. Și am strigat. Și ne-am bucurat. Și am făcut în așa fel încât Dumnezeu să vină în viața noastră și să ne țină pe brațul Lui cu toate încercările pe care am avut. Frați și surori, America este o țară binecuvântată dacă rămânem lângă Dumnezeu, dacă rămânem în credință și dacă rămânem în ascultare de El, El ne poartă de grijă. Eu vă spun că într-un mod deosebit mi-a purtat de grijă. Am trecut prin încercări deosebite. Și trecem prin încercări deosebite. Dar știm
că cel ce are credință va birui. Amen. Cel ce rămâne nezguduit în hotărârea și în încredințarea care i s-a dat de la Dumnezeu, va birui. Căci neprihănirea, dragostea, înfrânarea, revlavia vine prin credință. Și dacă cel rău vine și te ispitește și spune: ce te mai rogi, mă? De ce te mai duci la biserică, mă? Nu vezi că ați făcut niște rău și în dreapta și în stânga? Ce mai vă bateți cu pumnul în piept? Spune: mustă-te, Domnul, căci eu am încredere în Dumnezeu că El mă ascultă. Și El îmi va împlini cererile, pentru că eu îl cer ca El să fie proslăvit, nu eu. Noi nu putem să facem nimic fără știrea lui Dumnezeu, fără îngăduința pe care Dumnezeu ne-o dă. Și această înviere a Domnului Iisus Hristos, această sărbătoare care vom sărbători așa fictiv, pentru că Domnul Iisus a înviat odată și nu mai moare, dar spre pomenirea Lui facem lucrul acesta ca să ne aducem noi în conștiința noastră că a fost o dată extraordinară. Apostolul Pavel o sigelează și o face în așa fel încât îi căpătenia credinței noastre. Spune că dacă nu este înviere, credința noastră este zadarnică. Yes. Dacă nu este înviere, nici noi nu vom învia când El va veni. Frați și surori, Evanghelia aceasta nu minte. Această Evanghelie a fost vărsat sânge. Oamenii și-au dat viața pentru această Evanghelie. Au fost arși pe ruguri, au fost mâncați de animale, au fost sfâșiați, au murit de foame, au fost dezbrăcați, loviți, bătuți cu nuiele, răstigniți, înțepați cu sulița, alungați din popor, alungați din cetatea lor, aruncați de pe templu ca să fie omorâți, pus în cazan de ulei ca să fie ars, aruncat pe o insulă pustie, așa cum Ioan și-a petrecut viața în Patmos. Dacă n-ar fi fost o înviere și dacă n-ar fi fost un Dumnezeu adevărat, acești oameni n-aveau niciun motiv să-și dea viața. N-au avut niciun motiv ca să alerge în toată lumea și să vestească învierea Domnului. Petru, care s-a ridicat în picioare la ziua rusalilor, când a venit Duhul Sfânt peste el, capătă îndrăzneală și străpunge cu vestirea Evangheliei pe acești oameni care erau acolo și 3.000 dintre ei, 3.000 s-au întors. Frați și surori, la predicile noastre, la cuvintele noastre, dacă un om este mișcat, dacă un suflet își pune întrebarea: unde sunt eu astăzi dacă vine Dumnezeu la noapte? Toată oseneala ta, toată oboseala ta este răsplătită. Mă rog bunului Dumnezeu ca oseneala noastră, în rugăciunile noastre, în vestirea Evangheliei, în trăirea noastră pe acest pământ, în suferințele noastre pe acest pământ, să nu fim așa de nepăsători și să fim ca așa cum a spus Apostolul Pavel aici lui Timotei: în zilele din urmă vor fi vremuri grele, căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trupași, hulitori. Ca să fii hulitor este un lucru păgânesc. Cei ce hulesc sunt oameni care sunt însemnați cu ferul roșu și care nu au parte și soț. Și oamenii care sunt iubitori de sine, ei nu l-au cunoscut pe Dumnezeu, căci ei se închină eului lor. Și oamenii care sunt iubitori de bani sunt ca fiul acela care vine și spune: Doamne, am împlinit toată legea. Și spune Domnul Iisus: vinde-ți toată averea și urmează-mă. Și el n-a putut să facă lucrul acesta. Și încă ceva: fără evlavie
și fără dragoste firească. Și a mai spus, iată că-și dragostea firească nu mai este de găsit, nici chiar, nu mai dragoste duhovnicească, nici chiar dragoste firească între oameni. Atât mă doare de mult când văd că oamenii nu pot să dea seama, nu pot să-ți dea seama de aceste cuvinte pe care Dumnezeu le-a spus prin gura Apostolului Pavel lui Timotei. Trăim zile grele. Vreau să vă spun că sunt în legătură cu frați din România și mă îngrozește ce se întâmplă în România. Purtați pe frații lor voștri în rugăciune. S-a ridicat un duh de amăgire peste lumea întreagă și chiar războiul acesta din Ucraina, unde oamenii mor nevinovați, unde se împușcă și se omoară frați pe frați, verișori pe verișori, oameni care au fost înrudiți, și cine suferă mai mult ca orice? Credincioșii, frați și surori, pentru că ei strigă noaptea și ziua, Doamne, de ce nu ne asculți rugăciunea? Să ne ajute Bunul Dumnezeu ca și în această rugăciune care o vom face să avem credință că El ne ascultă, că El ne dă biruință și împotriva gândurilor noastre și împotriva îndoielilor noastre și împotriva celor ce se împotrivesc nouă și se împotrivesc cuvântului lui Dumnezeu. Să ne dea Dumnezeu biruință ca duhurile de boală, ca duhurile de suferință, ca ceea ce bântuiește în familiile noastre, ca ceea ce bântuiește în această societate, în această țară, să fie mustrate prin puterea sângelui lui Iisus Hristos, care s-a vărsat la Golgota, în a cărui putere avem și noi și drept avem. Și dacă chemați pe sângele Domnului Iisus Hristos, așa cum am chemat eu într-o noapte, când s-a urcat cel rău pe pieptul meu și l-am simțit fizic, când eram tânăr și eram în Brașov, l-am simțit fizic, fraților, din ce cauză? Că am ținut zile de jertfă și îmi întingea un biscuit. Și spunea, mai înflămânzit, mai lăsat să mor de foame. Și l-am simțit pe piept. Și când am strigat sângele Domnului Iisus Hristos, s-am îmbrușurat așa la mine și mi-a spus, zice, dar cum ai tu putere să chem sângele lui Iisus Hristos? Și am cerut mai tare și a dispărut, frați și surori. Să cerem sângele Domnului Iisus Hristos. Mi s-a mai întâmplat de atunci de câteva ori. Să știți, mare este puterea sângelui Domnului Iisus Hristos. Mare este puterea ungerii pe care pastorul și diaconii o fac în biserică. Mare este rugăciunea celui neprihănit care strigă și Dumnezeu îl ascultă. Mare este cel ce strigă prin credință și Dumnezeu îl ascultă din înălțimea cerului. Haideți să cerem ca Domnul să ne asculte în această seară. Amin. Amin. Praise the Lord. Praise the Lord. Haideți să mergem cu toții pe genunchi. Ne rugăm Domnului ca Domnul să ne mărească credința. Amin. Amin. Tatăl